Bună zi, bună seara, oameni buni și bine v-am găsit la un episod de Minecraft. Astăzi cu un invitat special alături de zi-un nume, zi-un nume, Ea Gaming, sunt aici cu ea. Nu prea știu, se pare, să joc foarte bine. Trebuie să arăt eu. Și să nu vă gândiți că e iubita mea, nu, sunt doar prieteni. Pentru că unii dintre voi m-au băgați informații. Bun. Suntem pe un creativ. Nu de Dar nu ai zbura. Dar nu-ți place să zbori? E foarte fain. Și ea are controlul. Eu dorm aici și o ajut. Deci acum acolo să vrei să nu mai tare? Așa. Stai că mi-am și o casă. Da. Asta se pare că vom face o căsuță, chiar o milă poate. Taci din gură, Dacă te ajut eu... What the fuck? Oaie roz. Știu cum se fac astea. What the fuck? N-am mai văzut în viața mea. Se face toate culorile. Nu, dude. Nu. Bine, Aia trebuie să-i faci tu altceva. Da, mă, Bine, te las. Asta e animalul sponat. Vrei să-ți fac o aia de aia multicolorată, că aia nu face mult toate culorile. E mai roz. Așa, și azi vom... Uite dușmanul meu de moarte, creeper-ul. Ce? Acolo, uite creeper-ul. Acolo. O sună mai clar. Ok, hai că preiau eu controlul filmării. Haideți, oameni buni, ați rămas cu mine. Nu vă speriați să vină și Delia Gaming în curând. Până atunci îi pregătesc materialele. Bun. Unde-și mă mâncați și banii? Perfect. Stai. Eu scriu aici o comandă. Și se pare că a revenit. N-am voie. Haide. Ți-am pregătit eu niște materiale aici pe hotbar. Ce-mi dai? Mersi. Hai. Ți-am dat niște materiale pe hotbar, să vorbesc puțin mai tare. De ce? Pentru că să nu urcam prost. Am înțeles. Nu o să nu țipi. Că am rezolvat-o puțin problema. Asta are ceva cu zburatul. E mai funny. Aici am putea. E la bun. Avem și o peșteră, 2. 2, 3, 4, 5, 6. Vreo 1000. Avem deal sus. Așa, avem lac, animale. Deșert, deci. Ce mai vrem mai mult de la viață? Bun, cred că aici se stabilește cel mai bine casa. Hai să coborăm. S-au pus niște materiale, uite așa le schimbi, apeși pe ele. Da, desigur. Și apeși pe ecran ca să le plasezi. Așa. Că nu ești chiar cine știe ce nou în Minecraft. Ce vrei să faci? La casă. Dar nu mai întâi faci structura. Tu mai pui podeaua. Te ajut. Ce vrei să faci de Nisa? Să fac cât de mare va fi casa. Tu sapi, înțeleg. Dar dă-te, frate, că te ajut eu. Uite așa, cu răbdare se face de Nisa. Aveam eu un hack înainte să fac totul dintr-o dată, să te apară o chestie roșie și să sapi tu cât vrei. Să se șteargă automat. Zi-mi până unde. Păi... Aoleu. Îți dau sensibilitatea mai mică? Da. Scuzați-ne, dar mâncăm un pic de gumiță. Mamă, ce-au schimbat astea, mâncați-și banii. Hai, las. Băgăm o textură?
Da. Gata, am băgat textură. O, ce tare. Dar nu schimbă nimic. Stai, trebuie să-i dau available. Așa. Hai, lasă-le. Setting să-ți dau sensibilitate mai mare. Mai mică. Global texture. A, te-ai blocat-o. Bă, pe asta business. Keyboard, mouse. Sensibility. Mai mică sau mai mare? Adică se miște mai repede sau se miște mai încet? Cel mai încet acum. Atât Mai, atât. mai. Nu, că apoi ți-e greu. Gata. Perfect. Acum 2 pix. Și vezi cum am e greu. Face. Uite ce m-a făcut. Deci, fii atent. Fii atent, așa. De aici vii așa cam până... Au mai nevoie. Fă colțurile, Denisa, fă colțurile. Care tu fac eu. Dar pe mine să m-am zis mai încet. Poftim. Pentru că Denisa e fix în fața ecranului și ea butonează. Ok, de acolo până... Aoleu, mă enervează. Spar și copacul ăsta? Nu. Stai că eu controlul știu ce să fac, ok? Taci. Deci de aici... Și... Nu încoașă. Pe cam atât, ai făcut un pătrat. Aoleu, Denisa. Să vezi câtă bătaie îmi dai tu de muncă. Mâine vine și Lali Vlog. Aoleu, mai bine. Și cum sunt și cu ea. Nu, Vă dați seama, un băiat cu două fete, maică. Cu două iubite. Ba piciorul. Bun. Hai. Tu faci acolo. Oh, ce era să faci. Voi nu vedeți ce facem noi aici. Oh, vină mai aproape copă. Pasca asta e enervantă. Da, știu. Noi acum suntem și pe casă. Crede. Căști. Please, căști. Bă, da... Mamă, ce... Schimb. Hai că am mâncat azi la gumă. De portocale, frate, și bună. Parcă e bomboană. Da, mă. Aoleu, dar lasă-mă și pe mine să mă uit. Uite. Stai că fac zi. Că nu putem să lucrăm nimic, vă dați seama. Nu pot. Din păcate voi posta un episod numai de 15 minute, pentru că atât am lasă YouTube-ul, dar de Crăciun o să fac unul mare pentru că o să-mi iau telefon și la un ca lumea. Mamă, cât ai casa voi face, deci... Te ajut eu. Mâna mea. Stai cam, că te ajut eu. Nu, că ai atent acolo. Stați 2 minute. Nu, că nu trebuie să ții bine cască. Ții la tabletă. Aoleu. Niam, niam. What the fuck? Da-te. Ai adus pisica? Da-te. Să nu pui pe masă. Da-te. Că ne omoară. Dă și mie o cască. Iau. Așa, dragii mei. Mi-a adus pisica, frate, să vezi ce mă zgârie iară. Gâdi. Lasă-mă, că am niște zgârieturi pe mine, zici că... Aoleu, dar lasă să văd Zici că m-am bătut, frate. Ia fiți atent ce pisică drăguță. Ia Dar ei mâna. nu văd, ei nu văd. Pe cine vezi? Nu văd pisica. Uite-ți pisica. Miau. Bun. Taci. Denisa, vrei că în partea asta să fie o terasă, o mini-terasă aici? Da. Ok, deci îți setezi așa, cam cât va fi terasa. Mai măricică. Nu, păi dacă facem mai măricică, nu o să iasă structura, că eu am în cap. Înțelegi? Perfect. Deci, uite atâta va fi casa. Pe partea asta va fi... Mică. E suficient, că va avea două etaje. Oh, yes, vă dați seama.
Nu pot să cred. Deci fac eu pentru Denisa. Muncesc ca un tiran. Ca și ce? Un tiran. Denisa, întrebare. Vrei pe liniile astea să fie pereții? Eu zic că dacă e mai bine. Da. Bun, să vezi eu ce mă chinui acum. Nu se chinuie. Stați liniștit, că-i dauna. E doar glumă. Denisa e și mai vioaie. Și când mă refer la Denisa, mă refer la pisică. Alo, dar lasă să am și eu un copac, mă enervez, mă șoc. Las că spun unul mai frumușel. Că vrei să fie lipit de casă. Frate ca naiba. Să mă nebunească. Dar eu mereu când am avut și eu Minecraft, că acum telefonul meu, tableta mea e stricată. Știți ce făceam? Ca să știu, mă îndepărtam și eu de casă. Nu vreți să știți ce făceam. Îmi puneam așa ceva turnuri de alea imense. Stai că pun, în caz că ne rătăcim, Așa și tu. în caz că ne rătăcim, pun un beacon, un far. Da, mare. Fac un far așa. Atâtica. Stai calm că știu eu ce fac. Denisa nu prea știe chestii de genul din Minecraft. Acțiunea, mai avem 4 minute. Și Vai de mine și de mine, de ce nu funcționește? Poate da. Cine știe? Nu noi. Tu ia damage. Ajută. Trebuiește. Pe bune! Bă, deci se găsește. Stai că pot să opresc și eu. Ce joc mirific. Uite unde a tunat, acolo. Hai că sunt eu aici. Hai, nu mai... Am tunat fix în acolo. Unde? Una acolo. Hai să nu ardă casa. O, G, G, L, E, D, O, N, F, A, L, L. Suntem proști, nu am terminat puterea. Gata, am oprit ploaia. Prin puterile mele de știu de plot. Fix aici. Sunteți pe filmare. Acum a tunat. Credeți-mă, nu mai pot. Totuși, ia. Am stat pe tabletă. Da. Și s-ar putea că să postez video. Au. Tu ești nebun, de-abia am oprit ploaia. Stai că știu eu cum să opresc ploaia de tot. Hai mă, nu, e mai tare. Da, da, o să tune și o să poată să ardă lemnul. Mai bine, da. Eu am ceva cu animalele, deci... Ești cacălin. Aoleu. Mângâie de câteva ori un animal și vine, îl urmărește animalul. Aoleu. Hai să termin toate astea. Mai sunt câteva. Nu, că vreau să mă culc cu mintea împăcată. Că n-am băgat în mine droguri. Asta nu sunt droguri, sunt doar bomboane. Aoleu, dar mi-a bat și fix în... Vezi ce se întâmplă? Păi alta.
Bun, din păcate aici să vă terminăm acest episod. Sper că v-a plăcut. Dacă mai vreți să vedeți episoade cu noi doi construind casa sau să mai vedeți mâine și poate o aduce și pe rally vlog. Și ne vom vedea pe data viitoare. Pa, pa! Zici tu, pa, pa! Pa, pa!